Bună, sunt Alesia. Astăzi o să fac un nou videoclip care o să fie despre prea multe ingrediente într-un slime singur. Vedeți deja că am făcut un slime. În primul rând să vă spun să dați like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel, că o să fiți anunțați că postez un nou videoclip. Să începem. Uitați-vă, am făcut deja slime. Mă nu știu ăsta cu ce să fie, cu ce prea multe ingrediente. Care un pic de sclipici, că m-am jucat cu un slime cu sclipici și mi s-a întâmplat asta. Na. Eu cred că o să pun prea mult, adică o să pun plastelină. Deci, asta e plastelina nouă. Deci asta e chiar nouă. N-am desfăcut-o deloc. N-am desfăcut-o. Deci nu vă mint. N-am desfăcut-o. Acum o desfac. Să vedeți cu ochii voștri că nu am luat și nici măcar n-am atins. Uitați-vă. Ia, nici măcar n-am atins. Așa. Eu o să-mi iau un pic de culoarea pielii. Aoleu, nu culoarea pielii, maro. Aoleu, nu știu că scot două. Care să pun? Eu zic că pun... Hai să pun maro. O pun pe toată. Nu știu. Pun o bucățică. Ia uite. Atâta. Adică mai... Ia uite. Atâta. Și mai pun din alta. Hai să văd din care mai pun. Pun și negru. Dacă tot am luat atunci mâna. Din asta nu mai prea am nevoie de negru. Așa că din asta pun mai mult. Atâta. Și mai pun altceva. Nu, cam atâta, cred că. Mai pun un pic de culoarea pielii. Culoarea pielii. Un pic. Trebuie să scopă tot. Pe bune, am că de stăte. Dacă tot am scos, pun și un pic de portocaliu. Și culoarea pielii. Așa. Acum să vedem ce iasă. Să vedem ce iasă. Uitați-vă cum arată. Și acum trebuie să amestecăm până să incorporăm toată plastelina, să dea culoare. Asta e bună plastelina asta, din cauza că asta e mult mai mole când o atingi. Și se incorporează și deci că mult mai bine. Ia că deja aproape se incorporează. Uitați-vă deja cum arată. Să facem maro. Mamă, vine mult mai elastic. Wow! Mamă, ce tare se simte. Ce fain se simte la mână. Wow! E prima dată când pun în slime plastelină. Am pus destul de mult. Deci chiar destul de mult am pus. Știi? Ia. Am pus destul de mult. Deci nu vă gândit, am pus. Ați văzut și voi că am pus multă. În fiecare culoare. Depuneam de fiecare culoare. Era și mai... Cred că era mai rău. Aoleu, cât trebuie să amestec. Chiar dacă e mole. Eu cred că o să pun pe pauză ca să pot să-l amestec un pic mai bine. Și o să revin. Am revenit. Pe mine știi ce mă enervează slime-ul ăsta? Bucățile de plastelină aia portocalie. Nu știu, au fost prea tare încât ia, uitați-vă. Iesă plastelina din
el. Aia. Dar rest toate plasele s-au încorporat. Deci se ține bine. Nu. Mă așteptam să-l facă foarte tare. Adică să-l dezactiveze. Dar că nu l-am dezactivat. Că unele plase dezactivează slime-ul. Deci așa arată. E un fel de maro. Dar nu e tare maro. Deci e un fel de maro. Dar voi se pare că e un pic gri. E gri. Dar și aici, în realitate, are un pic de gri. Un pic. Deci ăsta e fain. Ăsta îmi place. Nu știu unde să-l pun, că am o grămadă de slime-uri pe masă. Și o să încerc să-l pun aici. Stai să le pun astea. Mamă, s-a lipit. Pe bune. Un slime cu foarte mulți clipici. Și văd că foarte. Deci asta cu plastic sunt chiar mulțumită. Aici, când am făcut slime-ul, au mai rămas de pici transparent. Eu cred că de data asta să pun prea mult culoare. E bucăt, prea multă culoare o să pun. Oh, Doamne, de asta să facă să nu mai fie tare. Eu întotdeauna când fac slime-urile stari. Unde mi-am pus eu lingura? Să nu zici că a picat. Aici. Wow. Eu cred că o să amestec. Nu o să mai le o mână. Nu mai are rost să le o mână. Activează. Nu vreau să pun pe pauză ca să vedeți că chiar să face slime. Asta îmi place prea mult. M-am înnebunit deja de la el. Așa. Aoleu, câte m-a făcut pe mine cu lipici. Amestec. Eu cred că e gata. Numai trebuie să-l amestec în mână. Aoleu. Mie nu-mi place să amestec slime-urile în mână. Pentru că îi scârbosc din când în când. Bine, sunt obișnuită, dar nu cu scârbos. Ia. Amestec cu mâna. Cred că să pun pe pauză și o să revin iarăși. Am revenit și m-am gândit că în slime-ul ăsta să pun prea multă spumă. Că mie îmi plac slime-urile pufoasă. De asta vreau să pun. Deja am spumă. Cred că nu o să pun fix acum atâta. O să pun și mai încolo. Mamă, cât am pus. Uitați-vă cât am pus. Slime-ul a fost cam mic. Și am pus cam multă spumă. Acum cred că o să fie slime cel mai pufos din... Că eu nu am așa de pufos. Niciun slime nu am așa de pufos. Bine, am slime-uri pufoase, dar nu am ca și ăsta. Cum o să-l fac acum? Mamă, ce fain e! Ce fain e! Nu mai pun spumă acum. Deja e pufos, dar mai vreau. Să fie și mai pufos. Eu cred că atâta o să fie. Cred că nu mai trebuie să pun spumă. Nu mai trebuie. Să nu mai fie prea multă. Că știi că dacă pui prea multă spumă într-un slime, la un moment dat, dacă nu te mai joci cu el, se dezactivează singur.
de singur se dezactivează și nu mai poți să te joci cu el. Chiar dacă pui glicerină, lipici, nu poți să-l salvezi. De mai pui spumă, îl dezactivezi și mai tare. Eu cred că ăsta e rezultatul. Uitați-vă, rezultatul. E foarte fluffy. Iar fi și voi aici, de-ar fiți aici. Vreau să vă spun că de o să vedeți slime-urile mele, cred că o să rămâneți șocați. Eu fac niște slime-uri foarte fain. Deci foarte, foarte fain. Și dacă veniți la mine și dacă știți unde stau, puteți să veniți aici și poate vă dau un slime. Nu vă dau două, vă dau un slime care vă place la voi și care credeți că e bun și vă place. Sau până o să alegeți din care. Mama, asta cu plastelină e prea tare. Deci m-am așteptat să fie dezactivat. Deci, asta fluffy, foarte, foarte fain. Deci asta nu pot să rămâi șocat, nu pot să nu rămâi șocat, de foarte fain. Am o să mai fac un slime, numai că o să pun pauză pentru că nu mai trebuie să vă arăt cum fac slime, că știți deja că v-am arătat la unul, știți? Deci o să revin. Am revenit și vedeți că am slime roz, dar nu contează. Și o să mă amestec cu ăsta alt. Am un pic de slime roz, că am vrut să mă dezlipesc de ăsta, că a fost foarte, foarte lipicios, deci așa de lipicios a fost. Deci acum e lipicios. Deci foarte lipicios. Aoleu. Uitați voi acum arată roz. Eu cred că în ăsta o să pun prea multă culoare. Bine, nu exagerat de multă culoare, dar punem culoare. Punem rabanam, galben, galben ocru. Rabanam. Cum e asta? Sper să fie o culoare faină. Nu am idee, hai să punem galben. Da, punem galben, ca și cașul. De ce nu? E fain. Culoarea mea preferată e albastru. Scrieți-mi în comentarii care e culoarea preferată a voastră. Eu nu știu. Deci eu la mine e culoarea preferată. Mie. Dar la voi nu știu. Poate albastru, galben, roșu, portocaliu. Mamă, ce fainoasă! Am văzut ce repede se colorează. Nu m-am așteptat să se coloreze așa de repede. Nu știu, culoarea asta nu știu ce are. Eu am luat de la librărie Tempera. Mamă. Ce am făcut? Nu știu, mai trebuie să pun culoare galbenă? Cum îmi spuneți voi? Eu cred că nu. Cred că e suficient. Uitați-vă. Destul de căș. După aia în comentarii să spuneți care slime v-a plăcut cel mai mult dintre astea toate. Care v-a plăcut cel mai mult? Puteți să scrieți, de exemplu,
Hai să vă dau exemplu, adică mie mi-a plăcut ăla cu prea multă spumă sau mie mi-a plăcut ăla cu prea multă culoare sau prea mult sclipi sau cu prea multă plastelină. Eu cred că la ăsta, la cine vă place să ziceți în comentarii. Dacă vă place, scrieți în comentarii. Dacă vă plac toate, în afară de ăsta cu plastelină, oricare, dacă vă plac absolut toate, să scrieți în comentarii. Mie mi-a plăcut toate slime-urile cu prea multe ingrediente în slime. Să scrieți așa. Acum o să fac prea mult sclipici, numai că trebuie să fac slime și o să revin. Cred că asta o să fie ultima. O să revin mintenaș. Am revenit, numai că slime-ul ăsta a căpătat un pic de culoare galbenă și prea tare. Am pus prea multă glicerină. Încerc să-mi iau tării pe mână. Nu contează ce ui pe mână. Contează să mi-l iau. Oricum punem sclipici. Și fain, culoare cu sclipici. Să punem sclipici. Da, și să spuneți în comentarii care sclipici vă place cel mai mult dintre astea. Din un fel de mov spre roz și un portocaliu spre roșu sau roșu spre portocaliu. Eu o să-mi pun portocaliul ăsta, că ăsta e interesant. E foarte interesant. Trebuie să pun, cred că și din ălalt. O să acum am telefonul. Hai să văd că chiar am pus mult. Uitați-vă, am pus mult. Am pus destul de mult, dar o să mai pun și din ăla roz. Așa. Mamă, am emoții cât de să împrăște pe birou. Mamă, ce o să fac? Dar oricum o să împrăștiu, că n-am cum să amestec. Cred că. Și sper să nu cadă. Prea tare. Eu cred că ăsta nu-mi place. Cred că o să-l arunc. Slime-urile care nu-mi plac, o să le arunc. Cred că. Pentru că n-ar. Oricum ăsta e mai tare decât ăsta. Hai că și ăsta nu e așa de tare cum credeam eu. Eu cred că pot să pun un pic de spumă. Să spuneți în comentarii, pot? Da, o să pun oricum, că vreau să-l salvez. E fain. Vreți să salvați? Scrieți în comentarii, vreți? Da? Sau nu? Deci, de data asta, dacă nu scrieți cine se uită la comentariu, adică cine nu scrie comentariu, nu își scad nota la portare și nu mai încerc să nu mai vă iubesc. Da. Eu cred că ăsta a fost ultimul. Spuneți în comentarii care v-a plăcut. Și dacă vreți să salvați ăsta. Și oricum l-am salvat deja. Da. Ăsta este ăla cu sclipici. Am pus un pic de spumă. Asta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut și pa, pa!